Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou joc pe canal. Astăzi numește Block City Wars și aș vrea în primul rând să încep cu niște scuze pentru că episodul de Minecraft Story Mode o mare parte n-a avut sonor, deoarece eu pe Easy Screen Recorder folosesc microfonul și l-am setat într-un anumit fel, dar pe Mobize nu mi-a microfonul și așa că nu mi-am filmat și când am scos microfonul abia atunci am filmat, așa că aș vrea să-mi cer scuze pentru asta. Și hai acum să trecem la episodul nostru. Hai să vedem dacă ne aruncă de aici, unde ajungem. În apă. Fac. Am wanted level. Tu cu bâta ta. Ce faci la om? Nu polițai neapărat. Nu veni. Ai selfie. Deci am văzut o grămadă de chestii de astea. Nu numai ai selfie, facepalm, în loc de Facebook, o grămadă de chestii, deci o grămadă de Neiva, Moodle, în loc de Google. Nu. Uitați asta, facepalm, care e Facebook. Mă, jocul ăsta e extrem de ușor să scapi de poliție, adică te urmăresc doar oamenii. Mașinile, majoritatea, nu merg, adică sunt parcate, nu fac nimica. Driver's team. Ce e asta? Ok. Vreau nu schimb mașina asta că îmi place. Că am luat-o la început și numai cu asta am mers, am schimbat-o cu poliția și motociclete în jocul ăsta, dacă mă întrebați. Dacă nici că mi-am blocat-o, eu mor. Bă, nu știu ce unde am spawnat-o. Eu să ne filmăm la început un pic așa prin oraș. Ce dracu am FPS-ul ăsta? Lag. Să lăsăm un pic. Calmează-te. Bun, gata, hai. Să pornim. Tot e așa ciudat, nu înțeleg de ce. Acum și-o mai revenit, parcă. Scuze, n-a fost intenționat. Nu, n-a fost intenționat, mi-am cerut scuze. Mi-am cerut scuze. Stăm așa cu spatele. Hai să mergem și la o misiune. Pentru că așa să te plimbi prin oraș e cam plictisitor, mai ales în jocul ăsta. Hai bă, de double că în ziua de azi sportivii vă dau și ei niște puști, mă, de... Să un pic mapa. Hai că ne uităm... Bun, a scăpat, perfect. Acum hai să ne uităm pe mapa. Nu știu ce ar trebui să fie asta. Așa îți pui waypoint, like... Da, misiunile nu ți le arată. Așteptam să ți le arate. Aici nu ne ducem la ala pentru că te pune să mor 5 sportivi. Să vedem. Ne plimbăm prin oraș și găsești automat, că n-ai cum să nu-i vezi, că sunt prin majoritatea locurilor. Acum e unul dintre puținele momente când nu dau de ei. Mașina mea scoate fum. Bine, niciodată n-am văzut o mașină arzând. Deci, sincer vă spun. Sau nu neapărat arzând, explodând. Să scoată fum, că tot la fel merge. Și
Și în seara asta nu cred că o să postez online headball. Am văzut că are cel mai multe vizualizări, dar nu sunt sigur, deci nu am zis neapărat că nu. Se poate să apară, dar mai târziu un pic. Până în 8 oricum e acolo. Bă, nu-l găsiți de voi, înțelegeți chestia asta? Facem o chestie. Nici nu am vrut să fac asta. Perfect, am ajuns lângă elicopter. Bun, să vedeți o chestie ciudată. Îmi dispare elicopterul, adică eu mă uit la el și dacă îl las 2-3 minute, pur și simplu dispare. Acum, hai să-l parchez. Deci el rămâne în aer dacă eu îl las așa. Bun, și hai să vedem ce vrei să fac. Eliminate 7 enemies. Nu. Un enemy ar fi un polițai, nu înțeleg de ce. Se pun ținta pe cap. Hai bă, că asta e culmea. Bă, nimeni nu comentează. Alo, dă-n mine! Trage-mă în el. Bun, l-am luat. Nu mai am glanțele astea, bun, hai trecem la Deagle. Dacă mă... Cream că mă mușcă câinele, deci să mor. Bun, tu ești mort. Că mai sunt misiune. Lol. Trag așa în continuu până îl merez. Că vedeți, eu sunt un prost, stai la. Da, alo. Dar unde te crezi aici, mă? One shot, one kill, numai one shot nu a fost ăla. Ei, că tu pistol, că nu știu ce, stai să mă încarc și eu. Pam, pam, pam. Ce bă, mi-a dat chestia ca și cum am murit. Da, îți luăm banii. Sigur mi-a dispărut elicopterul. Bun, hai să luăm gloanțe pentru că nu mai am. Și aia mă urmărește, știu asta, așa că o să iau repede banii ăștia până nu dispar. Și o să împușc, numai că nu nimeresc. Să vedem că ar dă mai mult damage. Și am luat și un bonus. Să luăm medkit-ul, spawnăm mașina aici. Bun, bă, clăpuri. Da, mi-a spawnat în spate, dar nu contează, nu e problemă. Și să mai mergem să mai facem o misiune. Adică să mai căutăm o misiune. Asta a fost neintenționat. Am încercat să apăs. Perfect, uitați-vă aici. Parcăm mașina frumos. Nici nu a atins peretele. Și să vedem. Să se dea asta, că nu văd care misiune. Mulțumesc frumos. Așa, bun. Defeat 10, 3. Hai să încercăm și pe asta, ce să zic. Că nu știu care să ăștia. Văd eu dacă tot am jetpack-ul, eu hai mai repede. Da, da, ce e aici? Ai ceva armă la tine periculoasă? Apoi nu... Marș de aici, dar tu ce dai, bă, că te-am atacat eu pe tine cumva? Da, ia-ți. Ai arme, ai bani. Și așa o să strângem bani. Să ne cumpărăm mașina aia pe care nu v-am zis, stați că am uitat că n-am mai... Adică am încercat să filmez, dar n-am filmat. Bun. Și
Ajung de pe blocuri, îmi iau jetpack. Bun, vi se pare anormal că eu nu merg, practic. Bun, te-am luat și pe tine. Mă atacați degeaba fraierilor. A, nu, eu-s fraierul. Lol. Nu mai am niciun pic de viață. Deja credeam că mor la faza asta. Katana. Cu katana nu ajunge departe. Bun, da, mie nu mi se pare absolut deloc anormal că eu nu merg, practic. Și e normal, în viață nu mergi, în viață evoluezi. Bun. Bă, dar tu vrei să nu mai tragi mine? Nu-ți mai am medkit. Bă, dar mergi, mă. Oare cât am asta nu merg sau și n-am observat eu? Mai am glanțe? Ok, hai că mai am. Hai, mai am încă mulți. Să vedem care pe care. Mai luăm niște gloanțe. Nu. Trebuie să mă depărtez de tine. De ce ești dita mai bun? Stau un pic aici să se calmeze lucrurile. Văd că e și unul de care. Bun, vedeți ce ușor facem treaba. Ia, nu te așteptai la asta, nu? Deja că nu-ți dau one shot, one kill mult. Capătul e mai sus. Hai bă să mor eu, cât de praf să fiu. Trecem pe mitralieră. Asta e mitralieră la mine. Hai vedem care pe care. Eu și niște gloanțe. Perfect. Bun, așa, mergem. Pe el ce să le-am acum. Dă-ți capul. Bun, gata, e mort. Perfect. Mai trebuie 2. 2 care nu-i găsesc. Ce bun că mai am jetpack. Încă, nu pentru mult timp. Fain că eu nici nu m-am dus unde trebuia. Pam, apariție pe fața ta. Hai, bă, nu. Hai că trece strada. Neregulamentar. Hai, bă, să mor eu. Gata. Stați să mă duc și eu aia de la ele. O să fie ușor. O iau și fug. Ați înțeles? Bun, perfect. Fac! Bă, dar mi s-a oprit cât eram în aer. Ce vreau să fac? Hai, luăm deagle. Da, bun, eu sunt complet pe dos. Eu zic că ia deagle. Pam. N-ai timp să gândești. Opa. Hai, l-ai scăutat. Fugi după mine sau tu fugi de mine? Îmi pasă. Bun. Și fugim într-un mod traumatic. Oh my god. Vreau să-l plâng. Părea avion, de asta m-am micționat așa. Și am luat și un bonus. Dar bun, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vom revedea în episoadele următoare. Pa, pa!